ziua, elevi! Bine v-am regăsit! Bună ziua și vouă, buburuzelor! Bună! Bun, este prima zi de școală. După cum vedeți, aveți în fața voastră teste. În prima zi de școală o să dăm un test la mate și păi mâine o să dăm iarăși un test la română. Sunteți tot ce trebuie, mai că acolo lipsește cineva. Bun. Sațelor, dacă mai vorbiți mult, vă mut în ultima bancă. Bine, bine, nu mai vorbim, dar ce e cu testul acesta? Nu ați avea voie să ne puneți test fix în prima zi de școală. Da, știu, dar sunt doar 3 operații, adică e doar o foicică extrem de mică, doar 3 operații, să văd dacă mai știți înmulțirea. Și sper că nimeni altcineva nu mai are condiții din acestea cum are această domnișoară. Da. Așa. Bun. Cineva lipsește fix în prima zi de școală. Oare cine o fi? Da, mă rog. Bun. Nu prea aș vrea fete cu fete. Dar sunt cam mulți băieți pe aici, așa că o să fiu nevoită să fac schimbările în felul meu. Sațelor, voi nu mai rezistați amândouă. Nu o să vă pun în aceeași loc, adică în aceeași bancă, dar ați putea să stați una lângă alta, adică sau spate în spate. Tu să te muți, nu, tu să te muți în spatele ei și acel băiat, nu știu cum te cheamă pe tine, tu. Nu știu cum te cheamă pe tine, dar aș vrea să fac cunoștință cu tine pentru că ești nou. Bun, acum să revenim la voi. Tu te duci în spate, iar un băiat dintre cei doi va veni în locul tău. Tu vei sta cu băiat ca să nu avem discuții, da? Schimbare! Haideți! Pe bune! Fix în prima zi de școală mă mută. Hai, du-te! Ce trebuie să mă mute? Vai de viața mea, stau cu o fată. E prima dată și în primul an când stau cu o fată. Bună, nici nu te uita la mine. Știu că e cam ciudat, dar așa trebuie să vă așezi. Voi doi stați bine acolo. Voi doi, cum sunteți, frați? Vă mut. Cineva dintre voi doi să stea singur. Doamna, eu nu vreau să stau. Aoleu. Eu nu vreau să stau singur, deoarece nu-mi place să stau singur. Nu mă interesează ce îți place și ce nu-ți place. Aia trebuie să faci, aia faci. Bine, mă îmbut lângă acea fată. Așa mă gândeam și eu. Bună. Iar tu o să stai singur în prima bancă. Voi doi sunteți bine, voi doi. Voi doi sunteți bine, cum nu sunteți frați. Nu sunteți frați, așa că stați bine. Bun, acum dacă toată clasa este alineată, hai să începem testul de astăzi. Dați bătăi. Da, eu ca de obicei n-am învățat nimic. 2 ori 3. Cine Dumnezeu mai știe înmulțirele în ziua de azi? Colega, vrei să copiem? Adică, fată și băiat, putem să copiem. În visele tale. Dar atât de spus, mă așteptăm la ceva mai multe. Eu știam că fetele sunt mai bune de gură. Poate eu nu sunt ca celelalte fete, dar dacă nu taci, te spun doamnei. Bine, gata, Doamne, iartă-mă. Și vezi, este testul tău, poate eu sunt mai deșteptă ca tine. Mai vedem noi. Nu copia. Vai de viață, mai zici că suntem într-o clasă de nebuni. Am și uitat, chiar suntem într-o clasă de nebuni. Da. Ca de
obicei, test. Dacă te prind că copiezi, te strâng de gât și te arunc pe geamul ăla mare. Ok. Nimic. Ce Dumnezeu mai e și testul ăsta? Doamne, ce urât arată! Fără comentarii. Și dacă mai comentați mult în ultima bancă. Voi doi, hai, apucați-vă de test. Mă duc la banca mea. Bun. Unde mi-e laptopul? Da, uite-l. Bun. Ok, în lucrare. Au. Vasilica, unde să copiez? Tu te mă de aici și pe cine crezi că faci, Vasilica? Gheorghiță. Uite-ară Gheorghiță vieții. Bun, noi ca să nu fim ultimii fraieri o să ne spunem bro. Ce faci, bro? Și eu ce trebuie să spun? Nu ai învățat nimic în vacanța asta. Bine, bă. Vezi că ai învățat? Așa o să răspundem și doamnei. Eu cum stau cu o fată, nici n-apuc să vorbesc. Bună! Vezi de testul tău. Dar nu prea vorbești. Pentru că eu nu sunt nesimțită ca voi. Bine, mai încet, dar măcar ai putea să taci. Nu o să vezi ce îți dau eu acum. Pleacă! Descrie ridic mâna imediat și te spun doamnei. Da, bro, deci ne spunem bro, da? Da. Poți să copiezi la colegul din spate? Nu e ceea ce pare, adică nu e ceea ce pară. Bă, să nu mă credeți voi pe mine proastă, da? Că vă înșelați complet. Ok, în lucrare. Dacă te mai prind odată că te întorci, te strâng de gât. Bine. Wow, ce critică e doamna asta, n-am mai văzut așa. Pe bune. Puteți să plecați. Băi, de viața mea. Tu pătești fraierule. Dacă doriți și episodul 2, scrieți, dați un like și vă rog să vă abonați, pentru că pe mine mă ajută extrem de mult. Eu vă pup, pa! Ok în lucrare! Tu, că nici nu mai știu să vorbesc.